Bine v-am regăsit la tablou de viață. Astăzi ne aflăm acasă la un artist, mai bine zis în atelierul unui artist, pentru că aici dânsul creează foarte multe lucrări deosebite. Îi spun bună ziua și mulțumesc foarte mult că ne-a primit la dânsul lui Ionel Luca, un artist care face lucruri deosebite cu o tehnică deosebită, pentru că pentru mine este ceva nou și ca să nu greșesc formulările și cum aș dori să ne explicați dumneavoastră care este tehnica pe care o folosiți și cum se numesc exact lucrările dumneavoastră. Tehnica pe care o folosesc se numesc intarsia. Dar eu acum lucrez intarsii mozaic. Intarsii mozaic. Da, prin metoda mea, metoda Luca. Zic, pentru că nu lucrează altcineva prin metoda asta. Intarsia clasică se lucrează la tăpăraj, se poate face diferite peisaje, lucrări de mobil, furnizile care se aplică pe ușă, pe coroane, la mobil, la așa, la spătare, deci, la patru. Deci pornim de la decorarea mobilei, dumneavoastră? Da, eu de aici, de mic copil, am fost la Casa Pionierului și, de fapt, de acolo am dragostea de lemn. Și mi-a plăcut, am 63 de ani. Acolo mi-a plăcut lemnul, lucram la aeromodeli, la Iași, la Casa Pionierului, de fapt lucram. Eram la un club acolo, nu știam și noi, dar două ori pe lună, și eram de la țară pe undeva. Și mi-a plăcut lemnul și de acolo am dat așa de lemn. De atunci lucrez zi de zi, nu mai știu. Dar v-a transmis cineva dragostea asta? Ați avut pe cineva în familie cu talent, eu știu, la desen, la sculptură? Nu, talent la desen, nu. Noi părinții mei au fost oameni simpli, s-au ocupat cu agricultura, cu construcție, lucrat la o perioadă în construcție, noi eram niciei. Da, și am încercat și noi să ne discutăm cum puteam atunci. Erau la școli, școala generală, au concursuri cu lucrări astea manuale. Am avut un fel de om mai meseriaș din țară care vine la lucru manual. Aveam ori de sport, educație fizică și lucru manual. Prin care ne învăța diferite obiecte, făcea concursuri între școli înainte, nu ca acum. Acum se duc la bar, fumează, vin la colțul blocului. Atunci aveam activitate serioasă, în clasele 1-4, 5-8, în pauze și în vacanță, tot timpul aveam ocupație și ne oprea așa de la școală. Eu mi-am permis să iau de pe masa dumneavoastră de lucru o lucrare care încă nu este terminată. Nu este gata. Și mă uit cu câtă migală este realizată și mă gândesc cam cât vă trebuie să faceți o astfel de lucrare. Una, 5 asta, una, 5 lucrări, 2-3 zile. Nu mai pun partea brută, eu fac alt, că eu nu pot. Eu, dacă simt avizat la part, nu pot. Dar eu lucrez numai partea tehnică, furnizile. Aplic numai furnizile. Dar înainte așa făceați și partea brută? Da, făceam. Când eu făceam, mai în putere, făceați și... Făceam tot înainte, dar acum nu pot, nu-mi dă voi sănătatea. Și cum se face? Întâi se desenează? Pentru mine e o noutate, da, și chiar sunt foarte curioasă și telespectatorii. Prima dată vedem un peisaj sau dumneavoastră sau pe altcineva, un portret. Îi fac poză sau... Dar cel mai bine îi fac poză, trag la xerox, să aplic pe bucățica de lemn, o să ieși brad. Aplic pe brad, îi trag un baț, îl pregătesc să fie uscat, să aibă fibra dreaptă, să nu le bicioruri, ca să nu lucreze în timp. Și nu face nicio să-i aplic bucățul de furnizor.
Furnilul să hârcească, să aplic cu aracesul, dau cu aracesul, să aplică și furnilul. Îmi dați ca să vă dau un exemplu, să vedeți cam cum se taie un fileu. Așa. Hai să luăm bucărțica. Este și o filieră. Vedeți? Eu, după alți ani de experiență la mine, iese exact fileul. A, deci nu mai trebuie să măsurați exact? Nu, nu, eu tai fiecare bucăți când am nevoie orice culoare. Așa. Și apoi le vopsiți? Nu, aici e problema intarsiei. Intarsia e culoarea naturală a lemnului, nu ai cum să o vopsești. A, deci aici fiecare negru, bucățică da. Este da, în culoarea... Culoarea naturală a lemnului. Păi eu prin intarsia asta ce vreau să reprezint. Partea nevăstă a lemnului. Lucrez din rădăcini de copac. Tărcesc sucoara copacului, care nu se vede în realitate. Eu scol aluminul prin tablourile astea, pentru că pădurile noastre, aurul verde, pleacă la lemn de foc, neprelucrat, nimica. Și din deșeurile care rămân, mă ne-ajunge și mie să fac lucrări. Îmi lăs să facă morbă din pădurea noastră, pleacă în afară, degeaba. Ne fură alții. Lucrările dumneavoastră le-ați vândut, le vindeți? Nu. Nu le vând, rămân la copii. Când era mai tânăr, mai vindeam, dar acum nu. Rămâne tezaur la copii. Trebuie să-mi spuneți o poveste legată de acest personaj. Da? Da. Ce să zic, nu, unde a fost altă de dragă? Dar mă plăcea tare bine. Când făceam lucrări de la lor. Deci, înainte de Revoluție, unul din clienții dumneavoastră fiind da. Era primul om al țării, da? Ca să-i zicem așa. Doamne, eu eram bucuros că pe timpul ăla aveam trei copii. Dumnezeu, îmi place, era respectat. Dar eu vreau să totuși ies în lel de afară celălalt colegi. Eu am nici din Iași. Eu sunt născut în Aroneanu, într-o comună de lângă Iași. Și am venit un schimb de experiență aici. Și mă învăță că e o echipă tânără, zic, mai să iau așa, dacă aici pot să mă afir în meseria mea. Prima dată am intrat cu sculptura, sculpturii erau mulți. Zic, gata, eu merg pe domeniul, era concursul profesional. Am zis că eu merg pe domeniul intarsiei. Și m-am măcar intarsiei. Aici nu prea aveați concurență. Erau, dar erau tineri, nu erau că la Iași, la Iași era parcă vechi de vreo 50 ani, 60 ani, pe când aici era tânăr, abia început fabrica. Și nu am încălzat în colectiv, prima dată, na, dacă el a venit din Iași, eu mai cu stofă de meseleaș, aveau prima dată, eram vinicic, după aceea m-am încălzat și am ajuns să fiu cel mai bun comnaș din țară. Și lucrurile mele păză că sunt nici în lume. Nu există. Sunt care mai fac, dar cu altă tehnică, nu tehnică mea. Aici este? Nu în Europa. În Europa am luat concursuri, am luat pe țară, am 10 premii luat. Cum se vede, diplomele de sus. Nu în țară, în țară nu am concurent. Nu există. Deci nu mai există un meseriaș ca dumneavoastră. Am fost, m-am concurat cu ingineri, cu oameni care au istorie, arte, făcut cu școli de artă. Eu o stâmplor, dar m-am ajutat pe mine și m-am avut instinctul ăsta să lucrez pentru Ceaușescu și am avut
posibilități să fac rost de furnirii. Așa e la Marele Secret. Ai acces la furnirii, pentru că degeaba, chiar dacă ești inginer sau ce ești, dacă n-ai materie prima, n-ai făcut nimic. Și apoi un portier ca să-l facă cineva, nu poți să iasă din creion, din carioc. Nu acces. Dar pe zi în furnir, că în momentul când ai umezit furnirul, își e cu totul altă. O să vă arăt după cum, ce culoare e. Își e cu totul altă culoare. Cam câte nuanțe sunt? De furnir, multe nuanțe. Multe, am aici un eșantion. Deci astea toate sunt nuanțe naturale. Da, e la rău aici. Asta l-am uitat mult la caldă. Aici a ajuns iar pe un scris palmares. Am luat pentru al 7-lea consecutiv, locul întâi pe țară. Cea flouă din 89, da. Din 89? Da, astea sunt toate șantioane de furnire. Și le-am pus aici ca să... Le cunoașteți fiecare? Da, cum? Uitați. Mult mesteacăn. Da, deci culoarea au ei, nu o să vede acolo, sfârdăcini, sunt culori deosebite. Sunt scumpe materialele? Nu, sunt deșeuri la fărăște de mobilă. Din deșeuri. Chiar din deșeuri sunt făcute. La Trăpăraș, când ai acolo la Trăpăraș. Când ai la Trăpăraș, acolo nu trebuie furnir. De calitate, de clasa A. A, deci aici e pe... Da. Și să vă mai arăt o chestie autentică, dați mă la început. Așa. Care s-a arătat la cameră, nu asta nu e... Mă interesează. Îmi las aici ca să... Asta, să vedeți cum s-a lucrat timpul lui Ceaușescu, cu lampa. Deci e făcut de aur, da. Deci înainte de Revoluție, când știm cu toții, bine, și noi am prins, eu și colegul care suntem mai tineri, am prins lecțiile la lampă. Cum era? Am prins, eram mititei, nu foarte mult. Cum era pentru dumneavoastră, meseriaș, să faceți lucrările acestea migăloase la foarte puțină lumină? Foarte greu. Parcă lucram în ilegalitate, lucram din Ceaușescu, dar parcă eram... Era ilegal, așa simțeați? Da, dacă el n-aveam lumină, și apoi nu mai zic, că erau de la partid, la securitate, să nu cumva... Să vii cineva, scoate ochi la lucrare, pentru că așa-și luau la partid, își luau angajamentul, că ei... Te mic cadou și apoi vă las seama, eu o vințit odată secretar... Deci erați un pion important, să înțelegi, da? O vințit odată secretarea de partid și i-am zis, eu am trei copii, dar și mie să mă aprovizionez la cantina partidului. Dar una mitică, albă, este ceață femeie. Dacă mă uit în frigel, la mătare, le-ai mai multă carne ca mine. Și eu chiar atunci să-l trăiesc mungițăl. Nu știu, să bagă la frigider. Deci spuneți-mi de lucrările pe care le-ați făcut pentru conducătorul iubit, cum îi spuneam. Pentru conducătorul iubit. Eu am făcut pentru conducătorul iubit, că am avut nevoie de bani. Și eram... La urmă, dar nimeni nu vă judecă de ce? Eu nu, aveam nevoie de bani, la urmă, ca să vină un conducător de stat sau agentanțul lui să-ți ceară să lucrezi pentru conducătorul de stat, atunci ar chiar e băgat în seamă. Eram mulțumit că eram băgat în seamă, de aici primeam și bani. Aveam cu ce să-mi cresc copchimul, cel mai mare. Erați invidiat pe vremea dinainte? Câștigați mai mult decât oamenii de rând. Nu era bun. Nu era ceva bun pentru poporul nostru. Nu, era înținut sub apoc copiii. Într-adevăr, nu o duc mai bine acum, dar poate generalții, așa, nepoții noștri să o duc mai bine. Că sunt sigur că merge din ce în ce mai bine.
Așa, au fost prea mulți hoți și bandiți până acum, cred că s-au umplut buzunarele. Și o să întoarcă banii ăștia care i-au câștigat, ăștia de carton, nu fac politică. Păi atunci haideți să spun, nu... Nu, vreau să vă zic două ori, care chiar foarte interesant. Ăștia care sunt cu bani de carton, cu bani mulți, până nu o să cheltuiască benzinele lor toți banii, se întoarcă înapoi la stat, până atunci nu o să fie bani. Pentru că sunt țigani ăștia cu saci de bani, români cu saci de bani. Da. Om trăi și om vedea. Păi, cam ce dimensiune aveau lucrările pe care le-ați făcut pe comandă, care mergeau la București? Și dacă sunt expuse, unde? Dimensiuni uriașe. Era cât platanul la presă. Chiar o lucrare n-am putut să o... Aveți ceva pe la Casa Poporului? Am, dar da? Cum am? O lucrare s-a vândut cu 45.000 de dolari. Eu am auzit, n-am văzut că s-a vândut, n-am auzit că lucrarea s-a vândut. Și toate sunt pe acolo, prin expoziții lor. Am lucrat și pentru Casa Poporului la... Nici de buncă, era nici de uși uriașă și am făcut un fel de mozaic frumos cu traforaj lucrat, nici cu polul, ca și sculptura de la noi la mobil și eu cu intarsele. Dar meseria asta pe mine m-a ocupat, ne-a ocupat viața, nici nu știu când n-am bățunit. O trecut așa de repede, parcă nu mi se crea. Cam 60 ce avea. Mulți înainte să fiți sănătos, să mai lucrați. Păi nu multă lume se bucură de un talent care totuși să-i umple viața, că cred că e un lucru deosebit. Eu spun așa, cu un soi de, nu știu să zic, admirație, invidie. Eu n-am niciun talent de ăsta deosebit la desen, la sculptură. Mi-ar fi plăcut să știu să desenez, că în copilărie colegii mei desenau mai bine ca mine. Eu admir pe toți care, pe cei care din mâinile lor ies niște creații deosebite și mă uit aici la tablourile pe care le-ați făcut dumneavoastră și primul cuvânt care îmi vine în minte este răbdarea. Dincolo de talent, este răbdarea. E, cum e cu răbdarea asta? Care e o virtute? Să nu credeți că s-a răsut om și eu ca toți oamenii. Da, mai nervez, mai dau și eu că o jurătură, mai țâp la nevastă la mine, că nici o soție nu... Ca să condimentați un pic viața, da? Nici o soție nu i-ar conni să aibă un soț ca mine, toată ziua numai cu nasul. Îmi furnizi și el să fac ori după... Dar asta au fost toate, dar noi ne-am întâlnit reciproc, a fost o treabă sănătoasă și... Dar unde ați cunoscut-o pe doamna? Doamna am cunoscut acolo, tot în partea Iașului, eram căsătorit când am intrat, am avut și un copil. Și pe acolo am cunoscut-o, dar întâmplarea este că eu m-am născut cu băieții la forbă, la un șpriț, hai mă, ieși, faci tu ceva, că uite, nu ne ajung, erau ce bucurile, făceam câte o tavă, câte o căprioară, câte un tablouaș. Așa. Și astea se vindeau, că zice, oricine zice la medic, lua câte o lucrare, ce făceau ele, cum se făceau, câte table, câte de așa. Și ea mă sângea mai pe lângă casă, nu mă învăț rău cu băieță răi. Și așa m-am învățat să lucrez acasă. Ne la Dumnezeu boala asta, că deci eu... mai mână de fier așa, doamnă, nu? Sau... Da, ea e șefa. Ea e șefa, da? E compulsie. Da, bine, cu gura. Da? Cu gura, e ceva. Mai nu-i normal. Că nu știu fiecare familie cu rezumii. Eu de asta scap. Nu mă de așa. Zic eu, da. Am ori de janții, ori de janții, n-ai de cafea. N-ai lăsat furnire acolo, ai lăsat așa, așa. Vă bagă ședință fiecare zi, da? Da, e ora de janții, tot e 10, el îi face, el adună, bine cafea. Și merge înainte, a doua zi iară. Deci aveți un ritual așa. Da, da, altfel m-aș plictisă. Dar lumea ar zice nică nevânim singur. Un bărbat care nu se plânge că le bate soția la casă. Dacă eu nu pot să ies afară din casă. E foarte greu și am avut și, mă rog, altfel, dar nu mai zic sănătate. N-are rost. Sunt probleme grave de sănătate la mine.
Merge, dacă nu mai mă lua el la clipă și așa, așa, înseamnă că trebuie să mă gândesc numai la Angelica. Dacă să nu vii Angelica, eu îmi găsesc din loc în fiecare zi să fiu ocupat. Există vreo... Revenind că nu mi-a zis exact, că vreau și eu așa o informație de-asta mai de cancan, cum se poartă acum. Cam cât vă plătea Ceaușescu pe o lucrare? Față de salariile care erau atunci. Luam jumătate de dace. Jumătate de dace la o lucrare? Jumătate de dace, îmi dă de bani. Păi și aveați așa un parc auto aici în spatele blocului? Da, dar și n-am orice lucrări, am vreo 4-5 lucrări, am făcut, dar erau și cheltuielile, aveam cu copții, cu... Da, și m-am dus la mare, nu am pus bani la... Dar de invidie ați avut parte din... Da, bine, de așa sunt și acum, pot să fii și măturătorii sari toți, sunt ei ești invidie, că ăla e mai bun. Dar nu are importanță în ziua de azi, cel mai bun din mai multe, nu? Da, nu are importanță în meseria care vezi, e importanță eu leagă cu o singură cundă mai isces ca altul și să o iei înainte. Că greu te ajungi celălalt din urmă. Așa e în fiecare meserie. Cum ați perceput schimbările astea de după Revoluție? Că înainte meseria era brățară de aur. Acum mai putem spune așa? Da, da. Revenim la meserie. Dacă au început acum iarăși școlile profesionale. Pentru că degeaba se spune că școala românească produce idioți. Idioți. Eu n-am auzit. Eu am auzit numai lucruri bune și de școala românească. Ei, nu, eu am auzit. Dar, pentru că eu stau toată ziua aici cu televizor. Nu credeți tot ce vedeți la televizor. Dar nu cred, eu nu cred, dar fac comparații. Și mă pricep la asta. Să știți că meseriașii români să respectați. În afară, eu am fost în 88, 87, 86, am fost afară. Era vorba de o normă de consum ceva, eu făceam din cap aia până bărgau pe calculatoare, până nu știu, eu vineam cu marfa. Nu, n-aveau cultură generală, la nemți am fost, în RFG. N-aveau cultură, noi eu știam istorie, știam și matematică. Cultura generală la noi era mult, cu două, trei clase mai sus ca ei. Acum copiii ăștia, eu copiii mei, dacă eu l-am întrebat la așa chestii mai mărunte, sau să încep de desen, de istorie, arte, nu știu, atunci învățau generalități. Am avut și buni învățători, buni profesori, care aveau drag, dar erau și plătiți mai bine. Acum săraci nu-s plătiți și după muncă au și rezultate. Ne oprim acum pentru o scurtă pauză de publicitate, după care aștept să-mi mai povestiți despre aceste lucrări cu suflet.